Vă salut, Octavian aici cu voi și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vreau să vă prezint o mașină destul de faină din punctul meu de vedere. E vorba despre un Mercedes E53, varianta AMG, nu cea normală. E vorba de acel E53 care are motorul de inline 6, da, acel motor tradițional care s-a readus pe aceste modele, dar nu e doar un inline 6 normal, este un inline 6 de 3.0 benzină mild hybrid. Nu este plug-in hybrid, ci este un mild hybrid. Și practic ce înseamnă acest lucru? Noi avem la motor două baterii, cea de 12V care funcționează ca și la orice mașină normală și cea de 48 de volți care funcționează mână în mână cu sistemul mild hybrid. Bateria de 12V, cum v-am zis, ca la mașinile normale, controlează farurile, în interior radioul, scaunele electrice și tot felul de chestii de genul, între timp ce cea de 48 de volți controlează acest sistem mild hybrid. Super interesant de la motor, pentru că mașina de față e o mașină care combină niște lucruri care îmi plac mie foarte mult și vorbim despre inovație, tehnologie. Astea sunt lucrurile care mie îmi plac. Numărul 1, inovație și tehnologie. Mai aduce lux, pentru că, hai să fim sinceri, Mercedes, orice mașină și model care a scos Mercedes-ul e considerată mașină de lux și mai aduce design și confort de nota 10. Și haideți că deschidem puțin și capota să vedem ce se află de desubt. Hai că am găsit și clicul. E un motor mare, e un motor de 3000 benzină, da? Dar, cum am zis, pentru că e mild hybrid, e destul de prietenos cu consumul, deși ai 6 pistoane și e un motor, eu când v-am zis că v-am prezentat pe canal doar motoare simple și asta, în schimb, ăsta e un motor complet întortocheat, cum îmi place mie să zic, e supra mega inginerit, că avem foarte multe sisteme, foarte multe dotări, foarte multe chestii. Mașina de față are un sistem biturbo, adică avem două turbine, da? Și avem acel sistem mild hybrid care nici n-am terminat să vă povestesc. Cum ziceam, de bateria de 48 de volți. Practic, tu ai acel sistem mild hybrid care cei de la Mercedes se place să îl numească EQ Boost. Acel EQ Boost, practic, ce face când este activat? Se activează atunci când tu apeși ceva mai tare pe accelerație. Și ce se întâmplă atunci când apeși tu ceva mai tare pe accelerație? Practic, intră sistemul acesta electric care îți adaugă înspre 21 și 22 de cai în plus și, țineți-vă bine, 250 de Nm cuplu. Super, super tare. Clar că nu ți-l ține mai mult doar pentru câteva secunde când poate să prindă cealaltă turbină. Cum am zis, avem un motor biturbo cu două turbine, ca mașina să poată să tragă și la ture mici și la ture mari. Încă o chestie super interesantă, avem cutia de viteză de pe această mașină, e o cutie de viteză cu 9 viteze, da? Chiar când citeam despre chestia asta și am văzut că e o cutie de 9 viteze, am rămas așa plăcut surprins, sincer, pentru că literalmente combin un motor din ăsta de 3000 benzină cu să fie inline 6, da? Frumusețe de inline 6, cu o cutie în 9 viteze automată. Îi mai pui și tracțiune integrală și ai literalmente o mașină genială din punctul meu de vedere. E clar o mașină făcută pentru autostradă, punctul meu de vedere. Mașina în sine are undeva aproape la 2 tone, da? 1800 și ceva de kilograme. Mașina e și foarte lungă, are aproape 5 metri lungime, undeva la 4 metri și ceva. Și lățimea e destul de mare, 1,80 m, în jur de cam acolo e numărul mașinii. E o mașină mare, nu e o mașină cu care poți să mergi pe serpentine, să te rup cu ea. Nu, e o mașină care e mai mult decât un cruiser. E un fel de cruiser din ăsta când vrei să mergi tare. Mașina are 435 de cai putere și mie mi se pare mai mult decât bine pentru o mașină. Eu am zis că pentru o mașină de daily, de exemplu, undeva la 200 până în 250 maxim ți-ar trebui, dar clar că ăștia de la Mercedes au zis, bă, ai nevoie de mai mult și au și dreptate, pentru că pe autostradă mie mi-ar plăcea să zic la genul ăsta de mașină că e o mașină care e un fel de silent killer. De ce? Pentru că dacă nu ai ochi și nu știi la ce să te uiți, te-ai uitat la mașină și ai vedea turbo, 4MATIC Plus, vezi din spate AMG, nu știu ce, ai mai văzut mașini cu AMG și le vezi de la semafor că scot fum de diesel pe evacuare și nu merg nu știu ce. În schimb asta, dacă, cum am zis, nu ai ochi pentru ea și nu știi ce îi, e un silent killer efectiv. Vin să ne uităm puțin și la design. Avem niște jante din fabrică care vin pe 20, mai avem și pe alea pe 19. Am mai văzut un design pentru astea, o să vă las acolo pe ecran cum arată, nu știu exact cum se numesc, dar astea îmi plac mult mai mult, sincer. Și hai să mergem un pic și pe lângă ea. Designul e unul foarte,
foarte fain, un design elegant. Nu știu care e coeficientul aerodinamic totuși. Din câte am înțeles ar trebui să fie unul destul de bun, dar nu a fost calculat. Știu că CLA-ul, de exemplu, Mercedes-ul CLA-ul a fost premiat pentru un coeficient aerodinamic foarte, foarte bun. Asta nu știu în schimb care e. Haideți numai să vedeți și voi frânele și de pe spate și de pe față, cât de mari discurile, că îs destul de mari și sunt niște discuri ventilate. Foarte, foarte frumos. Și aici în față avem sigla asta de la Mercedes. La E-clasuri de obicei, mai ales la versiunile puțin mai vechi, avea acea siglă care se ridica în sus. Aici ai doar sigla asta care stă pe capotă, dar arată foarte bine din punctul meu de vedere. Aici tot așa, încă o siglă Mercedes, super, super tare. Hai să mergem puțin și în spate. În spate putem observa această evacuare cu 4 tipsuri. Evacuarea are și clapete, are soft de pops din pops and bags din fabrică, însă nu e unul brutal. Cum am zis, asta e genul de mașină pe care eventual să o cumperi deja la o vârstă, când deja ești împlinit și ai banii tăi și dorești să-ți achiziționezi o mașină de genul. Eu, de exemplu, dacă aș avea banii jos, că undeva la 60.000 se învârte o mașină de genul și mi-a zis, bă, ce mașină ai vrea să-ți cumperi? Eu, la vârsta pe care o am eu, sincer, aș întoarce ochiul deocamdată la o mașină de genul, dar dacă m-ai întrebat peste 10 ani să fiu cu 10 ani mai bătrân, sau de fapt domnul proprietar în spatele camerei, deci să nu se ofenseze sau ceva, da, 10 ani mai înțelept și mi-a arătat acest model și aș avea banii jos, m-aș uita la el și aș zice, bă, vezi că e o alegere destul de bună. Cum am zis, că avem aici în spate AMG, da, avem difuzorul ăsta super mișto care îmi place foarte mult și stopurile și mai avem și un portbagaj care, sincer, e destul de mare, e chiar mare. Eu v-am prezentat că la acel Honda Civic ai loc în el cât să bagi 2 cadavre, aici cred că poți să bagi 4, dacă nu mă înșel. E chiar un portbagaj foarte, foarte mare, dacă poți veni și domnul cameraman să vadă. Un spray, un ăsta și uleiul, tată. Nu-i pentru mine ăla. Nu-i pentru tine. Nu pentru mine ăla. Ok, nu-i problemă. Clar, de fapt, aia am vrut să zic, să închideți de la butone acolo, dar dacă îl lași în jos are un sistem și se închide automat. Clar, fiind E-Class, da? Noi avem un interior de lux, da? E un interior foarte, foarte frumos. Aici o să deschid și ușa să se vadă interiorul acesta frumos. Scaune din piele, clar, îmi place foarte mult tapiseria asta roșie care vine aici pe scaune. Putea să vină din fabrică și cu scaune Alcantara și cu multe alte dotări. Mașina de față e aproape full option, nu are chiar tot, îi lipsește Night Vision, așa. Night Vision, dar nu ne interesează, sincer, că lipsește. Avem și aceste trimuri foarte frumoase de carbon și poți să-ți reglezi scaunul, nu se află aici jos, asta e doar pentru lombar și aici poți să-ți reglezi celelalte componente ale scaunului când stai jos și ai și memorie pe uși. Lucru foarte, foarte tare și în față, clar, lux și în spate lux. Și de ce? Pentru că am zis că asta e o mașină de autostradă, a fost gândită să mergi tare cu ea pe autostradă, să te distrezi. Asta nu e o mașină în care să mergi cu ea pe oraș și să o omori literalmente, că eu dacă aș avea atâția cai pe o mașină de genul și asta cu ea la semafor toată ziua, cred că aș plânge singur în mașină. Clar că având acele două turbine, dacă o pui în modul confort, pune și în modul confort, dacă îi dai accelerație, în orice treaptă de viteză ai fi, mai ales în cele mai ridicate, mașina tot o să tragă, nu o să fie un cuplu asemenea de brutal dacă ai fi într-o treaptă mai mică, dar tot o să tragă și e un lucru super, super tare. Hai să mergem și la partea șoferului să vedem despre ce e vorba. Aici la partea șoferului, ca și la partea pasagerului, avem astea de la AMG, la fel și covorașele. Volanul AMG frumos cu padele, iarăși aici avem tot felul de controle în care să punem, avem senzor de parcare, avem lane assist-uri și o grămadă de alte chestii și clar, fiind un model din 2019, avem și start-stop. Cea mai mare prostie, opriți-vă start-stop-ul. Eu deja m-am obișnuit la orice mașină din 2012 încolo, 2013. Deja mă urc în ea, mă uit unde e butonul de start-stop și l-am oprit. Cam aia fac eu. Și încă o chestie super tare care mie chiar îmi place și am văzut la mulți că nu le place. De unde se schimbă practic vitezele, unde o pui în neutru, în reverse și în drive. Ca aici, ca la taxiurile alea vechi de ăsta și deci mie chiar îmi place chestia asta. Fiind un model din 2019, ce mai îmi place la interior e faptul că aici sistemul de climatizare îi pe butoane. Deci nu pot să zic cât de mult îmi place chestia asta că îl ai pe butoane, pentru că, cum am mai zis și o să mai zic, când mergi cu mașina, de exemplu, și ai o tabletă
cum este aceasta de aici și trebuie să umbli pe ea, pe sistemul de climatizare și dai de un drum ceva mai fain că suntem în România, no, apasă tu să schimbi climatizarea de aici, exact cum credeam, nu poți să faci chestia asta și clar că mai avem aici modul de suspensie, poți să schimbi și suspensia e una pe aer și o suspensie regabilă, cum am zis, îi AMG. Ai niște așteptări până la urmă când îți achiziționezi o mașină de genul și o mașină super, super tare din punctul ăsta de vedere. Eu cam v-am prezentat cât de cât mașina, dar acum o să-l chemăm și pe domnul proprietar să vorbim câteva lucruri, să-l întrebăm câteva chestii și hai să-l chemăm încoace pe domnul Andrei. Am chemat acum și pe domnul Andrei. Salut, Andrei! Te salut! Și hai să întreb, Andrei, ce vârstă ai tu? Eu am 32 de ani. 32 de ani, mulți înainte. Și ce te-a făcut până la urmă să-ți achiziționezi mașina asta? Știi care e chestia? Când ai un amar de bani, un card de bani pe o mașină, trebuie tot timpul să te gândești și cum se devalorizează. Da, bine, exact. Noi, mașinile de obicei, merg numai în jos la preț. Așa că am optat pentru un AMG, care fiind un număr mult mai puțin pe an care se produc, tind să-și țină mult mai bine valoarea. Da, exact. Da, deci în principiu am jonglat între un E53 AMG și un 540i de la BMW. De la BMW. Da. Ambele alegeri ok, dar am să zic, ai dreptate pe chestia asta, pentru că clar sunt mult mai puțin care se vând de genul AMG și, cum ai zis și tu, 60.000, de exemplu, sunt modelele astea noi, nouțe, ce ți le poți lua, știi? Și le ai la aceeași bani, de ce să nu ții una din asta, de exemplu? Da. Tu câți bani ai dat pe ea? Eu am dat 52.000 am dat pe anul trecut, am luat-o la 98.000 de kilometri, iar acum la 120.000 de kilometri, când am refăcut casco, mi-au evaluat la 55.000 de euro. Ok. Și poți să zici că ești mulțumit de ea? Sunt foarte, foarte mulțumit de ea, în sensul în care, pentru mine, sunt două mașini într-una. Pe confort, o mașină se comportă într-un anume mod, e bună de oraș, e bună de daily, e bună și de drumuri lungi, iar bineînțeles când mai vreau să merg puțin mai repede, când vreau să mai mă grăbesc puțin, o pun în modul sport și atunci totalmente se schimbă mașina. Da, exact. E chiar un lucru care îmi place foarte mult, cum am zis-o. E o chestie până la urmă, tu dacă ți iei o mașină, de exemplu, full sport, pe stradă, clar nu ai ce să faci cu ea și atunci mai bine îți iei una de genul care combină chestiile astea, luxul cu sportivitatea. Cum am zis, e o mașină care face 0-100 în 4,4 secunde la aproape 2 tone, deci e ceva chiar surprinzător, sincer. Și părerea mea e că mai bine ți-ai lua una din asta decât una full sport. Da, dar acum fiecare cum îi place, ce vrea să facă, ce vrea până la urmă din mașina lui. Și asta nu e genul de mașină pe care o să o vezi că e modificată, să-i pui alte lipuri sau bine, mă rog, asta iarăși cine vrea, dar nu o să vezi că îi pui niște jante pe ea de la altă marcă. Mai bine este cu OEM-urile. Face anumite schimbări, doar că, cum zic și cei de la AMG, nu schimbați evacuarea. Da. Pentru că ei prima dată fac sunetul și după aia fac evacuarea să sune cum își doresc ei. Clar, și sunetul n-am auzit-o încă, am auzit-o doar pe YouTube și eu, n-am auzit-o încă în viața reală, dar clar sunetul e unul destul de rafinat, aș putea zice, și cât de cât agresiv, dar nu prea agresiv încât să ieși cu ea seara pe stradă, să-i dai redline-ul și să te înjure oamenii că ai trezit. Deci nu e chiar așa de agresivă, dar tot se aude tare. Poți să zici pe partea de fiabilitate că ai avut ceva probleme sau? Pe partea de fiabilitate, din punctul meu de vedere, încă Mercedes-ul face mașini reușite, atâta tot că schimburile trebuie făcute la timp și când zic schimburi nu mă refer doar la schimb de ulei. Schimb de ulei în cutia de viteze, schimb de ulei la frâne, distribuție, așa mai departe. Distribuție și diferențial. Și diferențial, da. Deci dacă totul e făcut la timp, nici am înțeles, motorul ăsta poate să meargă 500, 600, 700 de mii de kilometri fără nicio problemă. Da. E o zonă în care ne îndreptăm, clar, cu viitorul și cu astea pe hibriduri cât mai mult și asta îmi place totuși că nu e chiar în zona aia de full hibrid, că trebuie să bagi în ea și asta. Nu, ai acea baterie care se încarcă pe modul gliding, între ghilimele, că practic atunci când tu frânezi sau mergi efectiv, o lași în deaccelerare, bateria se încarcă la loc și atunci când ai nevoie de un boost-ul ăla de accelerație, intră EQ boost-ul și își face treaba. Clar, un lucru foarte bun din punctul ăsta de vedere. Totuși, un minus ce aș putea să zic, nu știu de ce o făcut și la modelul ăsta distribuția în spate. Mi se pare, dacă te vrei să umbli la ea și asta, ori trebuie să dai jos motorul, ori cutia de viteze, nu știu. Da, dar din ce am auzit, lanțul la Mercedes e de 2 sau de 3 ori mai gros ca cel de la BMW, așa că de obicei nu se schimbă. Da, clar că dacă faci mentenanță și asta, am să mai zic și eu. Sper eu că dacă se schimbă... Cred că asta am zis și eu, că până la urmă nu există motorizări proaste, există doar proprietari puncte nu mai zic, care nu fac schimburile de ulei, care le exploatează în mod greșit mașinile și clar că automat se strică o grămadă de sisteme și o grămadă de chestii care sunt costisitoare. Și da,
În rest, sincer, chiar mi se pare o mașină super tare. Hai să mă pun și în spate și să vină și domnul Andrei să vedem cât loc avem în spate. Cam trebuie să ne punem în spate, să vedem totuși cum se simte în spate într-un E-Class. Azi vedem, te pui în spate la E-Class și da, te pui în spate la E-Class, tati, până la urmă, chiar e foarte comodă din punctul ăsta de vedere. Se simte chiar bine. Totuși, îmi place chestia asta fiind E-Class și Mercedes, clar că se gândesc la chestiile astea. Uite, dacă vine și domnul cameraman să vadă, aici la scaune ai locurile astea pentru picioare, să, dacă e cumva șoferul puțin mai înalt și ăsta și vine mai aproape, să ai loc, să nu dai cu picioarele sau așa. Clar, se simte foarte bine. Tu ai stat vreodată în spate, de fapt, mașina asta? Da, am stat odată și la 1.90 chiar ajută. Ajută? Că e spațiu un pic mai mult, da. Am uitat să zic că avem și panoramă care se controlează de acolo din față. O să vă arăt un cadru cu ea, că am uitat să filmez, dar da, chiar super tare din punctul ăsta de vedere. E o mașină sincer destul de faină. Totuși, având acest model de mild hybrid, nu te gândi să-ți iei celălalt model, adică acela E63, dacă nu mă înșel, da. Acela cu V8-ul. E63. Da, m-am gândit, mi-ar fi plăcut foarte mult un V8. Problema este când ne uităm la costurile de întreținere. Exact, costurile de întreținere sar aproape exponențial față de a mea. În sensul în care frânele sunt diferite, absolut tot ce ține de sistemul de suspensie este diferit și am zis că pentru mine E53 este suficient momentan. Clar, chiar e suficient. Am uitat să te întreb cât plătești pe un motor hibrid acum în România, la un motor de 3.0, dar hibrid, da. Impozit. Pe partea de impozit, la 3.0 anul ăsta se plătea 3.000 de lei, iar eu pentru că am mild hybrid, în Bihor plătesc 1.000 de lei. Deci am 66% reducere. Și de la anul, pentru că este Euro 6, o să mai scadă încă vreo 200 de lei. Super, asta chiar n-am știut. Super chestia asta și clar, total altă chestie dacă îți luai V8-ul și asta, mie mi se pare că era un pic mai overkill, sincer. Erau mai mulți cai, dar unde se folosești în România până la urmă? Unde să folosești atâția cai putere? Clar că mașina e potentă din orice punct de vedere, veni vorba de cai putere și așa, și eu o văd și altcumva. Dacă ți iei până la urmă V8-ul ăla, banii pe care îi dai pe întreținere, da? Banii pe care îi dai pe impozit, banii pe care îi dai pe toate astea, de ce să nu îi bagi la revizii, la mașina asta? Da. Exact chestia asta. Mie asta mi se pare, sincer, că dacă vrei să-ți achiziționezi, asta ar fi o alegere destul de bună. Cum am zis, e o mașină super și da, mergem și la un test drive? Bineînțeles. No, hai să mergem. Hai să punem centura, clar, puneți-vă centura oricând vă deplasați cu mașina, cel mai important lucru. Perfect, a rămas calm motorul. Bun, deci nu mai trebuie să-l mai încălzim. Da. Bun, mașina, auzi că ai stat acum pe Sport Plus. Ce alte mai este confort, mai este modul normal și... Deci, confort care este modul normal, mai este sport care este aproape de Sport Plus, în sensul în care îți pune motorul pe sport, dar nu și suspensiile, și modul individual, unde îți poți seta tu exact parametrii pe care îi dorești și bineînțeles o prin start-stop-ul, că ține la viața motorului. Exact, clar, face și voi chestia asta. Nu știu, chiar ție îți place chestia de start-stop, mi se pare... Mă enervează că nu pot să-l scot de tot, dar m-am obișnuit să-l opresc de fiecare dată. E efectiv inutil. Da, nu știu, nici eu clar nu-i văd rostul. Și mai avem modul Eco, dar din nou nu-l folosim. Nu ne atingi de modul Eco. Modul Eco mă gândesc că e și atunci când mergi cu mașina, știu că dacă duci în modul ăla gen glide, iei piciorul de pe accelerație și ești într-o pantă, de exemplu, se decuplează motorul termic și rămâne doar la electric. Cred că doar pe modul ăla să duci, așa, în modul Eco sau? La mea nu cred că e cazul, pentru că modul electric e numai pentru pornire la mea. Cred că e pentru noxe mai mici. Ok, am înțeles. Ok, primul lucru e în Sport Plus acum, așa? Da. Dacă să simți că s-au pornit clapetele din spate, că s-au simțit așa popsurile alea faine din fabrică. Clar, cum am zis, asta nu e o mașină să o modifici extraordinar tare. Motorul se turează până la 6.000 de ture. Ăsta e limitat din fabrică, știu că au limitare, cel puțin ăsta nu știu cât are, dar știu 260. că... 260. Deci modelul ăla de 260, că știu că ăsta care au și mai mult, ăla de 270 ceva, parcă dacă nu mă înșel. Nu sigur. Da, din fabrică vine 250 și poți să muți la 260 sau 270. Sună chiar bine. Poți să-l pui pe modul manual sau de schimbat a vitezelor? Să văd cam cum sunt inferioarele. Ok. Da, chiar.
sunet și, cum am zis, sunet plăcut, chiar nu-i deloc deranjant din punctul ăsta de vedere. Ai și ceasurile, știu că poți să le schimbi, așa? Da, pot să schimb două paneluri din cele trei. Asta e ceasul AMG, aici mi arată range-ul, pot să văd GPS-ul în bord. Și bineînțeles ce folosesc panelul cu temperaturile la motor, cutie și pneuri. Da, clar. Ai și presiune și temperatură senzor în roți. Ok, un lucru încă fain, sincer. Hai să vedem. Ok. Ok, deci curios, la ce viteză suntem acum? 95. 95, ok. Pe limitare de 90, bineînțeles. Noi acum ne deplasăm cu viteza asta în GTA 5, dacă nu vă dați seama. Da, chiar cuplu fain. Se simte bine cuplu, sincer. Aveam eu mașina mea, am avut un BMW amărât, un E46 Coupe, la care aveam un cuplu că era diesel și bă, era sincer atât de brutal, dar nu era diesel și nu era aceeași senzație ca la benzină, pentru că ăsta e un cuplu linear, adică tot trage și vrea să mai tragă, care la diesel deja... 180-200, da. Da, la diesel deja după aceea începe să se plafoneze, cât i-ai dat de la 2500 încolo până pe la 3000 și după nu mai prea simți nimic, dar în schimb asta... Wow! Chiar și pe perioada de frânare văd că se ține bine sistemul de frânare. Băi, hai, pune acum, dacă te rog, pe modul confort, să vedem cum se simte și pe modul confort, partea de suspensie și așa, la un drum așa cât de cât lin. Consumul la mașină cam care ar fi? Consumul mixt 10,5 pe confort, pe Sport Plus de la 20 în sus. Nu mi-arată consumul maxim pentru că ceasul e blocat la 25 de litri pe 100 de kilometri. Ok, am înțeles. Sigur e mult mai mult, în jur de 35. Bine, clar, oricum, dacă ți iei o mașină de genul, când mergi pe confort și pe Sport Plus și asta, nu știu, părerea mea, acum nu știu dacă ești tu și așa, asta te mai prea uiți la consum, sincer. Da. Adică o iei și pentru plăcerea de a conduce, nu? Plus că pe confort, la motor de 3 litri, oricum nu există mașină să scoată consum sub 8 la 3 litri motorul. Da, exact. Cam așa trage pe confort. Da, clar că tot trage bine, având acel EQ Boost, boostul ăla ce ți-l dă motorul electric. Care unde e amplasat? Parcă era amplasat între transmisie și motor sau nu mai știu. Cred, nu sunt sigur, cred că da. Oricum clar se simte, deci vă zic sincer, aici cel puțin în scaunul pasagerului se simte foarte bine. Ai fost ceva la drum lung cu ea? Sau? Da, am fost. Cam câți kilometri? Maxim 600. 600, da. Că mă gândeam că dacă faci un drum, de exemplu, de aici din Oradea să mergi până în București, nu cred că te deranjează mai deloc, nu mergi pe autostradă, n-ai nicio treabă. Cum v-am zis, clar că asta nu e o mașină pe care să mergi pe serpentine și să o rupi în două ăsta, dar e o mașină mai tare, a zice, de linie dreaptă, părerea mea, pentru că nu e la fel de jucăușă, de exemplu, ca n-ai un hot hatch de 1.6 turbo, dar bine, nu poți să le compari, pentru că clar asta vrea să facă ceva ce, cum v-am zis, îmi place, adică să combine mai multe chestii, luxul cu sportivitatea, cu tehnologie și inovație și mi se pare că are așa, nu știu cum să zic, o criză din asta de, nici nu știu unde să se regăsească mașina, dar le combine toate și le face chiar foarte bine, sincer, chiar îmi place cum se simte. Și mai ales e faină și chestia asta că ai cuplu și în ture mai mici, da. din cauza de cea de-a doua turbosuflantă, nu mai pot găsi cuvintele. Asta e că nu văd în dreapta. Oh, naiba, că am pus-o să... Okay. Lasă că zic dacă mă mai uit eu. Exact cum ai zis tu, trage liniar. Da, exact. Așa am setat acum camera că domnul Andrei din păcate nu vede în oglindă din partea dreaptă, dar mă asigur eu pentru el, poți să mergi. Știu drumul pe de rost, e în regulă. Pe centura asta din Oradea, cei care ați mai fost de asta, știți că nu e chiar cea mai genială. Bun, perfectă de deplasare, pălăria jos pentru chestia asta, dar nu e cea mai perfectă din punct de vedere cum e așezat asfaltul și așa. Și aia vreau să zic că se simte foarte bine în mașină, nu știu cum să zic, deci chiar, mai ales cum mă ține aici la lombar și asta, deci că sunt un scaun cu masaj, știi, și acum mă duce un pic pe drumul ăsta așa de nivelat, dar nu se simte deloc rău, asta vreau să zic, că se simte chiar foarte bine.
Din ce am înțeles, pentru confort optim ar trebui jante pe 19, nu pe 20. Da, clar. Pe 19 și atunci ar fi chiar ok. Ok. Ăștia au fost senzorii de... Da, și m-am grăbit să pun eu frână, că dacă nu punea mașina. Și dacă super. punea mașina frână singură, noi pupam eu volanul, tu bordul. Am înțeles. Mamă, dar ce s-a întâmplat? Accident aici, nu vine să crede. Sau? I-a murit mașina. A picat scârți de la domnul din mașină. Vreau să zic, domnul Andrei, că în continuare cât o să o mai ai, să o stăpânești sănătos. Mulțumesc frumos. Chiar o mașină super tare și vreau să vă aud părerile în secțiunea de comentarii. Voi ce credeți despre aceste modele Mercedes și încotro merge lumea asta a autovehiculelor, da? Unde vedeți că se va îndrepta, pentru că și ăștia de la Mercedes au zis că vor să treacă pe full electric, însă s-au schimbat în ultima 100 de metri și au zis că nu o să facă chestia asta și vreau să ziceți în secțiunea de comentarii voi ce credeți. Și eu am fost Octavian, el a fost Andrei și mulțumim foarte mult că ne-a prezentat mașina și ne auzim la video următor. Vă salut!